Evenimentul organizat la Biserica Militară în contextul aniversării zilei Batalionului 151 Infanterie a avut drept scop încheierea strângerii de ghiozdane și rechizite care vor fi donate mai multor copii din medii defavorizate și folosite la începerea noului an școlar. După slujbă, enoriașii au avut parte de momente artistice. Câteva doamne au expus ei lucrate manual. Ca să meargă la școală cu ghiozdane noi și cu tot ce au ei nevoie pentru a avea un an școlar de succes, în această zi de încheiere a colectei, ne-am bucurat de prezența doamnei Maria Șalaru, a domnului Remus Fandarac și a patru tineri copii frumoși, talentați, care ne-au încântat momentele de după liturghie într-un eveniment organizat de tinere doamne care la Biserica Militară în ultimul an s-au adunat și au cusut ei. Creatoarele acestor ei vin la Biserica Militară din Tătăraș de aproximativ 4 ani. 4 ani aici la Biserica Militară din Tătăraș, coasem cu câteva femei. E adevărată, e după vechile tipare românești, după cămășile vechi în special și încercăm să aducem oamenilor ceea ce este autentic. Cei care doresc să ajute copiii din medii defavorizate pentru a merge așa cum trebuie la școală, trebuie să știe că acest lucru se poate face și pe parcursul anului școlar, pentru că faptele bune nu iau pauză niciodată.